complicitatea autorităților. Ce nu le-a distrus focul și apa, le-au furat hoții. E drama celor 54 de familii din blocul Groazei, care n-a existat și nu există în acte, dar care a luat foc în urmă cu aproape un an. De atunci oamenii au rămas cu chinul și cu hainele de pe ei. Ca într-un film Anapoda, tot ce mai au azi pe numele lor sunt doar creditele și facturile la utilități. Le-am spus celor de la primărie că îmi voi aduce celofane și decât să merg în locuințele care mi le-au pus la dispoziție, o să-mi aduc celofane și o să stau în casa în care am locuit 5 ani cu mama și cu copilul meu. Pentru că locuințele puse la dispoziție de dânsii pentru a ne muta de la blocurile unde stăm acum sunt într-o stare deplorabilă. Acelea la primul cutremur, ferească Dumnezeu, să ne ferească Dumnezeu de așa ceva, vor cădea. Haideți să vedeți aici, am locuit eu. Aici a locuit o prietena mea cu o fetiță de 14 ani. Tot într-o garsonieră, au plecat dintr-un ghetou. Au dat avans și au luat această garsonieră care era mai mare ca suprafață. Deci chiar era prietena mea. În seara incendiului eu am strigat la ea pentru că dormeau să iasă din casă. Au plecat fără nimic. Făcuse un împrumut în bancă înainte cu 2 zile. Și le-a ars și banii, și mobilă, și tot. Sunt imagini greu de privit, dar și mai greu este să fii în locul acestor oameni care au pierdut într-o clipă totul, casa, dar și șansa la o viață normală. De aproape un an de zile de când focul le-a ars casele, acești oameni au ajuns la mila sorții și la batjocura autorităților. Deci focul a pornit de jos, cum bine se știe, de la curtea vecină și o să vă arătăm acum pe balcoane. Dar pentru că a bătut în placa balcoanelor de la etajele inferioare, a pătruns în mansardă și a luat-o de sus în jos. Și uitați-vă, ăsta e etajul 4, unde nu ai acoperișul, și a ars 4-3. Sunt locuințe care sunt afectate de incendiu și aici, adică au ars. Se întâmpla în toamna anului trecut. Un incendiu care distrugea un bloc întreg lasă pe drumuri 54 de familii. Nenorocirea despre care a vuit toată presa săptămâni la rând avea să scoată la iveală nereguli grave și ilegalități comise de dezvoltatori cu acordul tăcut al autorităților locale. Victimele colaterale aveau să fie însă oamenii de bună credință care s-au împrumutat pe viață ca să-și poată cumpăra aici o locuință de câteva zeci de metri pătrați. Bun. Am cumpărat de la un dezvoltator, dar erau casele noastre. Dacă nu se întâmpla acest incendiu, ne mai băga cineva în seamă? Nu știa nimeni de existența noastră. Tot mergeam la primărie și le spuneam că suntem ilegal, că nu avem acte de identitate. Veți fi ajutați, veți fi ajutați. Dacă 5 ani de zile nu au aplicat legea, de ce o aplică astăzi când noi suntem cu copiii noștri pe străzi? 54 de familii am rămas fără nimic, chiar dacă nouă ne-a ars tot. La unii a afectat apa, ați văzut foarte bine, ați filmat. Altora li s-au spart ușile, li s-a furat, li s-a distrus. Niciunul dintre cele 54 de familii nu mai avem absolut nimic. Oare nimănui din țara asta nu e milă de noi? Acolo este un caz de-a dreptul nefericit, dar lucrurile acestea cumva au fost permise inclusiv de către autorități. Nu-ți poate crește, între ghilimele, un bloc de atâtea etaje în cartier, în sectorul pe care îl administrezi și tu să nu spui măcar o singură dată problema, măi, are autorizație sau nu. Avem disciplina în construcție, avem poliția locală care este principala răspunzătoare și este principalul organ de forță care poate să vină și să oprească inclusiv construirea blocurilor fără autorizație de construire. Avem un număr de mai multe persoane, 50 de persoane, 50 de familii sunt acolo care practic au fost țepuite pe banii lor cu un bloc care nu are autorizație de construire, nu respectă niciun fel de standard de siguranță la incendiu și iată, după cum s-a și observat, a și luat foc. Nu a fost suficient că a luat foc, mai multe stricăciuni au produs chiar furtunile pompierilor care au venit, au stins incendiul, dar au distrus absolut tot ce se afla în imobilul respectiv.
Și am făcut mențiunea asta pentru că trebuie să spunem, asigurările nu asigură tot ceea ce se distruge prin apa scursă din furtunele pompierilor. Din blocul de 4 etaje n-a mai rămas nimic. Unde nu a distrus focul, a distrus apa pompierilor sau hoții care au furat până și cenușa din case. Doamne ferește ce a ajuns aici. Aici erau spațiile noastre unde ne puneam tomberoanele. Era și foarte curat. Foarte curat. Deci era, cred că, un bloc extraordinar de curat, în permanență, și aici, și pe alee. Și uitați-vă ce a ajuns acum. Ruină. De fapt, este pentru boschetari acum. Este o locație pentru boschetari. Iar noi am ajuns boschetarii capitalei, din oamenii cu care aveam propriile noastre locuințe. Miroase foarte urât. Da, este un miros de nedescris. Miroase urât, dar să mergem pe alee, să vedeți. Asta era aleea noastră de intrare în scară. Mamă, dar ce miros e, Doamne! Am o tăciune. Da. Ia să face rău. Cu mama și cu copilul. Asta este locuința noastră. Și uitați-vă ce a mai rămas. Este greu să privești așa ceva când știi că ai avut amintiri, când știi că copilul tău în noaptea incendiului îți spunea, mama, spune că nu este adevărat și căsuța noastră va fi la fel, și că ai rămas fără haine, fără o amintire. Tatăl meu este decedat. Nu mai am o poză cu tatăl meu. Nu mai am nimic. Reset la viață, să pornești de la zero. Păi da, dar nici resetul ăla nu poate fi pentru că... Aici nici măcar cadă nu mai este. Era o cadă, vedeți că s-a topit de la incendiu. Deci aici, la etajul 4, ars tot. Am încercat să mai găsesc ceva, dar Nimic nu e. nu. La un moment dat spuneam să găsesc ceva cât am în pumni, măcar. N-am reușit să găsesc. Rămăsese aragazul care a fost scos de aici pentru că era ars. Și nimic. Dacă stau să mă uit printre astea, nici măcar n-aș putea dezluși de la ce sunt. Atât de tare ars. Ce resturi ar putea să fie? Roxana Popa a rămas doar cu hainele de pe ea, după ce garsoniera i-a ars din temelii. Din casa în care credea că și-a găsit liniștea și pentru care muncise toată viața în străinătate, n-a mai salvat nimic. Este groaznic. Credeți-mă că eu am nopți în care dorm, mă pun în pat să dorm și zic, Doamne, nu e adevărat, visez flăcări. Este groaznic, mai ales să stai în fața blocului, au venit pompierii și tu să-ți vezi casa cum arde. Groaznic, să vezi flăcările alea imense. Deci aici a fost iadul pe pământ. Unde era mobila? Unde era... Aveam aici o canapea, aveam un colțar, aici aveam o bibliotecă, aici aveam un dressing. Nu era foarte mare, dar era căsuța noastră. Aveam un televizor, iubeam foarte mult florile, aveam foarte multe flori, văd că a mai rămas un ghiveci. Uite, vezi că e ceva verde acolo, totuși, da? Da, probabil că de la ploi am florit ceva pe aici. Aia ce era? Dacă mă credeți, nu pot să-mi imaginez de la ce ar putea să fie. Nu mai pot dezluși.